lansat introducerea acestei părți prin intermediul unei lucrări ale lui Leroy Anderson, și anume O plimbare cu Sania, dar una de origine americane. Tema principală a acestei piese a fost compusă în zilele toride de vară ale anului 1946, însă este mereu cântată de Crăciun și asociată cu această sărbătoare. A urmat un colaj orchestral de colinde, realizat special pentru acest concert, de către colegul nostru, Vasile Crăiuț, căreia îi mulțumim. Vă rog frumos să-l aplaudăm. Mulțumim frumos! Un aport foarte important în realizarea artistică a acestui concert o mai au doi colegi instrumentiști, concert maestru, domnul Teodor Mihai, căreia îi mulțumim pentru toată implicarea. În orchestră Carpilie. Îi mulțumim de asemenea. În următoarele momente, orchestrei simfonice îi se va alătura o voce tânără și modernă. Calitățile interpretative ale acestei cântărețe au fost remarcate încă din copilărie. Dalma este un tânăr talent brașovean cu o voce puternică, flexibilă, pliabilă pe diferite genuri muzicale, un timbru curat și o pronunție corectă. Dalma ne va încânta și încărca prin intermediul următoarelor colinde cu căldura și armonia specifică spiritului festiv al Crăciunului. În continuare ne vom plimba tot cu Sania americana, deoarece o veți vedea evoluând pe scenă pe Dalma cu Santa Claus is Coming to Town și Silent Night. Între aceste două colinde este intercalată o piesă cu ritmuri de tango. Aceasta se numește Two South American Tangos. În aplauzele dumneavoastră, invit în scenă pe dirijorul serii Ovidiu Dan Chiriră și pe Dalma. You better.
am deosebita onoare de a-l invita în scenă pe maestrul Mihai Giurița. Vreau să felicit pentru ideea de a puncta momentul centenarului pe organizatorii acestei minunate serii. Aș vrea să spun în fața dumneavoastră două poezii în această seară. Pentru a demonstra că totuși poezia de bun gust și de bun simț, cuvintele țară, patrie, popor, mai au încă valoare în țara românească. O să încep cu gândurile lui George Macovescu. Când s-a întors tata din război, din primul război mondial, mi-a povestit cum într-o caldă zi de iulie a mușcat obrazul câmpiei mărășeștilor. Spunea tata că obrazul acela era sărat și dulce și mirosea pâine. Și mai spunea tata că așa, mușcând obrazul acela sărat și dulce și frumos, și-a apărat țara. După 6 luni a murit mama. Eu nu împlinisem încă 7 ani. Atunci tata, de urât și de întristare, a început să mă învețe carte. Tata rostea rar și eu scriam pe o tăbliță de piatră cu un condei de piatră. Țara este pământul. E vântul. E marea. E zarea. E... mai am un singur dor. Aici tata se oprea pentru că eu plângeam. Puneam în firidă tăblița cu condeiul de piatră pe leac și plecam la cimitirul din deal să văd cum arată țara în locul unde o îngropasem pe mama. Au trecut ani și într-o zi tata murise de bătrânețe. L-am chemat pe fiul meu și i-am spus. El scria pe un caiet alb cu un stilou Parker cu peniță de aur cumpărat de mine de la New York. Țara este pământul. E vântul, e marea, e zumzetul ogoarelor, e răsuflarea furnalelor, e el, ești tu, sunt eu. 20 de milioane de eu. Fiul meu a scris toate astea, a închis caietul alb, a închis și tocul Parker cu peniță de aur cumpărat de mine de la New York și a plecat în parcul Herăstrău să se plimbe cu o fată de 16 ani pe care o cheamă Maria. Ca pe mama. Moartă de tifos la 32 de ani. Victimă a primului război mondial. Iar Romulus Vulpescu spunea: iarna, sub iconostasul bolții sus albastre, înalt se aude glasul Sfintei Maicii noastre, țara. Ascultă, vecine, ascultă, străine, ascultă-mă bine. De foame adus, tăcut. La început, în casă, la mine, am scos și ți-am pus din tot ce am avut. Și pâine, și sare,
și laptele mult cald, albân și ștară, pe masă, la mine. De sete supus ai vrut de băut în casă la mine. Am scos și ți-am pus în cană de lut și vin și licoare și dulcele must fierbând în ucioare. Pe masă, la mine. De trudă răpus căzut ai zăcut pe masă, la mine. Am scos și ți-am pus curat aștărnut și ierburi și floare și blană de urs tâlhară de mioară în casă la mine. Și nu te-ai mai dus. Tribut mi-ai cerut pe masă la mine. Aici m-am născut, sunt mare și tare. Credeai că m-ai smuls, punându-mă în fiare, din tot ce-i la mine? Iarna, sub iconostasul bolții sus albastre, înalt, se aude glasul Sfintei Maicii noastre, țara. Ascultă, vecine. Ascultă, străină. Ascultă-mă bine. La mine la prag a fost un mășal de haite cu stel. Ca unda s-au spart. Zbătureți în ștean, în pulbere zac. La mine la curs veneau lacome. Mulți, mai mari, mai mărunți, mai crunți, mai demuți, mai leneși, mai iuți. De un cap sunt mai scurți. La mine la porți e umble de hoți. E scârșne de colț, se spulberă tot sub brazda mea. Morți! Ascultă oricine! Ascultă-mă bine. În numele meu n-are loc viclenia. În numele meu am topit omenia. Dar tu seama ține, străine, că numele meu înfloit cum e ea, în numele meu, România. Mai e și mânia. Iarna, sub iconostasul bolții sus albastre, înalt, se aude glasul Maicii noastre, țara. Haideți să auzim cum se aude glasul țării în interpretarea Imperial Franța. Păi foaie verde prăbuscatul, păi foaie verde prăbuscatul, plânge Ardealul și Banatul. Măi, paie, plânge Ardealul și Banatul, Moldova și tot regatul. Măi, paie, din Constanța până la Cluj și din Giurgiu până la Ruș, varsă țara lacrimi grea.
Eu sunt departe, n-am ce face. Eu sunt departe, n-am ce face. Mă gândesc și scape ace. Măi, bade. Stau și plâng ca muiere, ca să-mi ajute n-am cui ce. N-am cui cere, să-mi ajute, n-am cui cere. Măi, frate, măi. Și mă gândesc la țara mea. Și mă gândesc la țara mea, mi-am pierdut și liniștea. Măi, măi, frate, măi. Am bărbat, am și am pe limbă gust de fiere. Că am și bani, am și de toate, dar nu mă simt în libertate. Măi, frate, păi noi românii suntem mândri. Păi noi românii suntem mândri. Măi, baie. Ne fălim cu orice. Dar de fapt n-aveam cu ce. Ce-am făcut cu viața noastră? Am dat totul pe fereastră. Măi, frate, și ne fălim, nu vindem țara. Și ne fălim, nu vindem țara. Măi, frate, măi. Dar sunt sute de
milioane, stau și plâng și mor de foame. Mă-i...